realitatea duce la absurd. Am o întrebare. Statul ăsta de ce e incompetent? Pentru că e condus de oameni care sau că nu vor, sau că nu pot, nu iau cele mai bune decizii. Ok. Aveți un partid care e la guvernare, partid în care încă faceți parte. Așa. Sunt și eu curios, pe baza căror criterii, de pildă, sau m-ar interesa altceva, faceți parte din zona de dreapta a eșichierului politic. Presupun că atunci când ați mers să fiți votat în teritoriu, le-ați povestit oamenilor câte ceva despre abilitățile dumneavoastră. Spuneți-mi, vă rog, cu ce anume i-ați uluit? În ce fel oamenii au pus ștampila pe buletinul pe care vă aflați dumneavoastră? Pentru că în felul ăsta vreau să extind puțin discuția și să văd care este motivul pentru care partidul care ne conduce ne-a adus în situația aceasta. Deci, care sunt realizările dumneavoastră de om de dreapta? Că înțeleg că sunteți de dreapta. Înțelegeți, unul mi-a spus o întrebare direct. Pentru ce m-au votat oamenii sau cum mi-am convins pentru ce realizări? Care a fost CV-ul dumneavoastră? CV-ul puteți găsi pe site. Pe de altă parte, întrebarea aceasta ar trebui să o puneți alegătorilor dacă sunteți corect. Eu le-am spus alegătorilor mei, ceea ce am scris și pe site, că fac pentru voi ceea ce am sperat să facă alții pentru mine. Oamenii nu se așteaptă să muncești. Lăsați-mă, deci vi se pare că e o promisiune îndeplinită, domnule Vajdea, că până la urmă la asta ajungem? Să muncești în locul lor. Oamenii se așteaptă să iei de fiecare dată cele mai bune decizii. CV-ul și îl întreb ce a știut să facă. Dumneavoastră îi cere CV-ul. Și pe dumneavoastră v-am angajat noi toți. Și vreau să știu. Nu m-ați angajat dumneavoastră, dar mă rog. Cum să nu? Fac parte din națiunea română, plătesc taxe din care sunteți plătit, deci v-am angajat. Întrebarea numărul 2, încă o dată. Toți cetățenii Gogu v-au angajat. Excelent, excelent, domnul Șnechea. Și acum, haideți să-l întrebăm noi, cei doi cetățeni. Vreau să-l întreb pe domnul deputat, din partea dreaptă a eșichierului politic, ce a făcut pentru dânsul? Ce a făcut în economia capitalistă? Cum s-a remarcat? Câte taxe a plătit pentru stat? Și în ce moment s-a săturat să mai facă lucruri pentru dânsul și s-a hotărât să facă lucruri pentru noi? Este o întrebare la care e greu să vă răspund directă, dar e greu să vă răspund în două cuvinte. Dumneavoastră, dacă... Nu, vă rog, dacă aveți timp și dacă doriți, nu cred că face obiectul vorbim de promisiuni onorate, de fapt, domnule Vajdea, până la urmă. Asta era sensul acestei întrebări. Până la urmă, promisiunile astea sunt onorate? Asta v-am spus. De ceea ce am promis eu, am încercat să fac de fiecare dată. Eu am promis că voi încerca să schimb anumite legi care sunt strâmbe și care fac ca statul să nu fie obligat de fiecare să acționeze în interesul oamenilor. Cred că ăsta e cel mai important lucru. Pe de altă parte... Cât de departe sau de aproape sunteți de lucrul ăsta? Am pe una singură, ca să zic așa. Să fac 2 ani acum de la... Păi da. Deci eu am propus, inițiativele sunt propuse, nu sunt aprobate. Una singură, să zic, este aprobată, cea privind pensia minimă, care a fost, de fapt, cea asumată de partid la nivel național. Dar vreau să spun că nu cu votul meu, eu singur nu pot să Scuzați-mă, subiectul cu pensia minimă este de stânga, e socială. Exact. Asta nu este un subiect de dreapta. Exact. Deci eu n-am spus că sunt de dreapta, dumnealui a spus, eu încerc să fiu corect de fiecare dată, indiferent. Am înțeles că faceți parte din Partidul Democrat Liberal. E clar pentru toată lumea, deci sunteți de dreapta. Și acum vă întreb, în care moment ați avut declicul în care ați hotărât că trebuie să intrați în Parlament și să conduceți națiunea? Care a fost momentul? Ce în trecutul dumneavoastră v-a făcut să credeți? Vă explic dacă mă lăsați, că puneți prea multe întrebări și mă lăsați să răspund prea puțin. Păi uitați-vă, sunt năvalnice întrebările. Nu mă deranjează. Deci de fiecare dată când vedeam că se ia o decizie greșită în țară, mă deranja, mă gândeam ce caută acei oameni acolo când nu se împotrivesc unei decizii greșite. Ăsta era momentul. M-am implicat. Sunt mulți oameni care simt furia asta, numai că foarte mulți dintre ei se întreabă: avem școală suficientă, am făcut suficiente lucruri în societate înainte de a ne îndrepta către o instituție în care să ridicăm mâna sus pentru a lua tot felul de decizii? Poate nu realizați, dumneavoastră stați la volan alături de alți câțiva indivizi și virați stânga-dreapta cu țara mea, încotro vă duc gândurile. Vreau să fiu sigur că gândurile există, vreau să fiu sigur că aveți capacitatea de a conduce, pentru că eu, dacă trebuie să-mi iau un permis pentru a conduce mașina, trebuie să dau un test. Deci vreau să știu prin ce anume... Electoratul ăsta este testul și dacă îmi spuneți, fiecare dintre noi poate să considere cel mai deștept dintre toți. Și nu asta este noi nu am candidat. Păi nu ați candidat. Eu vorbesc așa, ca oameni. În particular, poate fiecare suferim de lucrul acesta chiar în popor. Deci fiecare se crede poate mult mai deștept decât ceilalți. Poate să și complexul dumneavoastră în momentul acesta. Dar eu vreau să vă spun că în momentul acolo unde suntem. Păi ca să le putem corecta acolo unde suntem, în primul rând trebuie să fim cinstiți cu noi înșine, să lăsăm aroganța, să venim cu soluții, iar dacă vorbiți de test, păi testul cel mai bun pe care îl dați dumneavoastră, dacă vă considerați super competent, ca să spun așa, este să candidați, să convingeți oamenii și să încercați să faceți ceva. Testul suprem pentru mine și domnul Șnecher este impozitul pe profit. Soluții practice